Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale. Șterge fără de legea mea, mai vărtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește. Că fără de legea mea eu cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unei am greșit și rău înaintea Ta am făcut, așa că drept ești într cuvintele Tale și biritor că vei judeca Tu. Că iată, într-o fără de legi m-a semblisit și în păcate m-a născut Maica mea. Că iată, adevărul a iubit cele nearătate și cele ascunse al înțelepciunii Tale mi-ai arătat Tu mie. Stropi-mă voi cu isou și mă vei curăți. Spălă-mă vei și mai vărtos decât zăpadă mă voi albi. Auzul meu vei da bucurie și veselie. Bucurați-vă oasele cele smerite. Întoarce fața Ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește într mine, Dumnezeule, și Duh drept în cel dinăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața Ta și Duhul Tău ce sfânt nu lua de la mine. Dă mie bucuria mântuirii Tale și cu dus stăpânitor mă întărește. Învăța-vă pe cei fără de lege căile Tale și cei necredincioși la Tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsare de sânge. Dumnezeul, Dumnezeu mântuirii mele, bucura-se-vă limba mea de dreptatea Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta. Că de bifoi jertfa aș fi dat, arderile Domnule vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă merită Dumnezeu, nu va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea Ta Sionului, să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptăți prin nou și ale tot, atunci va pune pe altarul Tău jertfe. Amin. Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin.